felicitări pentru victorie, ai făcut din nou un meci mare, dar parcă echipa încă nu este la nivel maxim ca exprimare. Vă mulțumesc frumos! Da, probabil așa se vede din afară, mai avem mult de lucru, dar eu cred că astăzi ne-am luptat la maxim și ne bucurăm că am obținut victoria. Paula, anul trecut ați învins-o pe Ferencvaros, ce se mi-a învins-o pe Ferencvaros în sferturi, acum puteți juca din nou cu ele sau probabil cu Metz, depinde de meciul cu Rostov. Voi cu cine vreți să jucați? Din punctul meu de vedere mi-este indiferent că am nimerit cu Metz, că va fi Ferencvaros și noi ne dorim să ne calificăm să mergem în Final Four. Voi sunteți greu acum cu Rostov pentru locul 2 în grupă. Într-adevăr, mergem acolo să luptăm, mergem să câștigăm și eu sper să obținem maxim. Înainte de acest sezon, părea că linia de 9 metri e una dintre cele mai bune din lume, dar cam dă rateuri în aceste momente. Ce se întâmplă și puteți crește până în mai, când e Final Four-ul, dacă ajungeți acolo? Dacă ajungem, eu îmi doresc și sunt 100% convinsă că vom ajunge acolo și important e să obținem maximum de forță și să ne unim acolo. Au debusolat puțin echipa anunțurile astea cu noile transferuri, cu jucătorile care pleacă, au debusolat un pic echipa, ce crezi? Sincer, nu știu și nu sunt eu o măsură să discut.